Trăiască nația! Sus cu dânsa! Astăzi este sărbătoare, Sfântul Dimitrie, izvorătorul de mir, să ne ajute și pe noi. Am fost dimineața la biserică și acum sunt la prietenul meu în oraș. El nu vrea să apară, nu e cu astea, cu rețele de socializare, nu vrea să apară. Anul trecut, când am venit la munte, mi-a făcut cadou o sticlă de coniac, făcut de el, dar n-am băut așa coniac bun. Și am băut și mai scumpe, cât am stat la București un sfert de secol. Și acum sunt acasă la el, m-a sunat să facem rețeta. Vă arăt și vouă cum se face cel mai bun coniac ever. Deci aici am pregătit, avem 10 litri de palincă din vin. Numai din vin. Alții dacă fac altfel, treaba lor. Asta are cam 52 de grade, poate să aibă 50, 55, da, deci din vin. Și avem ingredientele, 500 de grame de stafide negre, asta știți că e natural, struguri confiați, da? 150 de grame de cafea bună și 10 pliculețe de zahăr vanilat. Noi avem două feluri, de ăsta simplu și de ăsta bourbon. Începem să le punem. Asta e rețeta pentru 10 litri. Am aici o linguriță dacă rămâne, dacă se înfundă. Nu prea merge cu triptorul ăsta, trebuia de la de borcan. Am întrerupt puțin că se înfundase triftorul ăla, să vedea să mui și să... Și nu știe unde e ăsta de borcane. Sau dacă are triftorul ăsta de borcane și le punem așa, ca la țară, cu mâna, că n-are nimic. Am scos măsuța aici în curte la iarbă verde, e așa frumos, timpul foarte frumos, cald. Și le pun așa încet cu punga. Să nu vă plictisiți că mai am un pic de pus, dar să vă spun o povestire, o să cred că să încep. Să vă spun niște povestiri de-astea tari după la București, că nu vă plac astea, văd. Vă mai spun câte o povestire ca să... Dar mi-e frică să șochez lumea. Dar o să vă mai spun câte ceva, așa, nu prea mult. Gata, am terminat cu astea. Acum pun cafeaua. Sper să nu se înfunde și cu asta. Oprește. Puțin am scos 150 de grame, că era prea să umpluse aici. Și am desfăcut și zahărul vanilat, ca să nu vă țin prea mult. Și îl adăugăm. Și pe ăsta. După care o punem la beci 10 zile și amestecăm în fiecare zi. O luăm, o amestecăm, o lăsăm așa 10 zile și după care îl tragem la sticle. Sunt mulți care fac rețete, tot felul, mai adaugă o grămadă de chestii, dar eu l-am rugat pe prietenul meu, zic, băi, exact aia de anul trecut care mi-ai dat mie, ca aia vreau să o facem, nu vreau să modificăm nimic. Alții, dacă vor să mai adauge alte chestii, treaba lor, fiecare face cum îi place.
Gata, am terminat. Îi pun și capacul. Și uite așa, amestecăm 10 zile. În fiecare zi. Dacă ai uitat într-o zi, nu-i nimic. O să vă mai arăt prin filmulețe când o să beau în cinstea voastră cum a ieșit. Și până data viitoare, Doamne ajută. Și sănătate, numai bine.